sunt Alex. Astăzi ne vom juca un joc cu simulatoare și The Strongest Battleground și că deja am investit ceva în el. Să vedem. Scolo, dacă auziți și mișcare, așteptăm să se încarce video, că trebuie să fie un pic de încărcare la acest video. Bun. Ce noi avem aici? Click. Ok. Uite, dăm aici. Uite, vedeți acolo jos? Robux. Da? Avem Robux. Bun. Am făcut și skin frumos. Ia. E prea hype. Nu, asta. V-aș putea cumpăra VIP-ul, dar nu. Pot cumpăra, dar nu vreau. Easy. Fight. Ia, mă bat cu ăsta. Libert. Ok. Bun, intrăm aici. O să intrăm mai întâi pe server privat. Vedeți? Un privat cumpărat, aici zice. Să cumpăr și Early Access. Am zis că o să investesc în The Strongest Battleground. Ia, ce face Early Access? Ia, hai să vedem. Poate o să-l cumpăr, poate. Cam mai am 500 și câțiva de Robux. Bun, hai. Bă, cred că am intrat pe server. Așteptați. Și, băi, frate, nu scuzați-mă, care este mâncarea voastră preferată? Ziceți-mi în comentarii dacă trebuie să le activez, că încă nu știu cum le pot activa, dacă nu să le activez, spuneți. Live. Și uite că dacă aveți server privat și nu știți cum să folosiți, intrați aici și vă creați serverul privat. Mie mi-am scris mic și asta e serverul meu privat. Aici sunt alte servere. Eu să-i dau join pe serverul meu privat. Nu sunt pe serverul prietenului meu, care are vreo 2000 de Robux. Bun. Și aveam 1700. Bun, hai. Deci aveam serios mult ultima dată. Ok, nu m-a dus în pace. Bine. Prima dată. Bum, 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 bum. Bum, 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 bum. Show. Bum. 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 În jocul ăsta trebuie să faci totul foarte rapid. Ce buton. Și mă, în serios mă și o să vă arătăm animație. Animație de aia faină. Ce vrei, bă, weakness. Bum! Bă, hai să-l ducem pe ăsta la un copac. Stai, că-i dăm cu un normal punch ca să se ducă mai departe. Am dus prea departe. Trebuie să ducem pe ăsta la copacul ăla.
ăștia nu să ajungă. Am înțeles. Bun. O să fie tare, nu mă așteptați. Sunt două animații la serious mod. Vă arătăm prima. Bun. Easy. Easy. Zi. Bă, au rezistat. Cred că se dă în față. What? Gata, bă, mori. Mai avea 0 viață, dar mai avem un pic. Să cumpărăm early access. Da, uite, avem Scorcher, asta să încercăm după ceva următoare animații de la Saitama. Pum! Bum! What the? Gata. Bun. Serious Punch. Ce-a murit? Au murit? Nu a murit. Nu, ia, cu câtă viață mai rezistat. Du-te, bă, că m-a aruncat bine. Numai să vezi Scorcherul ăla, că e prea pe Scorcher, nu mai ce zice. Cred că Scorcherul ăla o să vină cu update cu tot. Bă, unde e? Aici. Pentru că dacă ne-am intrat pe server public, nu era acolo. O să vi-l arăt, că cred că e varianta beta. Când dacă ai server privat, poți să vezi tot de ce o să fie engine. Bun, o Scorcherul. Ne dăm reset. I'm dying for two. Bun. Aici. Nice. Nimeni nu știe ce efectiv care e abilitatea asupra mine. Nici nu mă lăsa pe mine să dau tare. Ia, yes. Bă, îi și... Nu, îi și... Nu mă așteptați. L-am omorât. Nu mă așteptați. Când l-am teleportat undeva... Bine.
Necesita! Bă, ia, e pus. Deci infinitul ăsta, ce faci infinitul? Até. Não. Say goodbye. Ok, încă un pic. Nu știu cum e atenuare. Easy. Press me. Yeah. De ce zic că nu știe ce se întâmplă, încă nu poate, nu s-au făcut. Scorcher e chiar ok, Scorcher, adică e foarte bun, ce zice. Wild Physic. Cât costă Wild Physic-ul? 299 de Robux. Să cumpăr. Am zis că o să investesc în asta. Ok, bun, Wild Physic. Atât. Yo. Ei, yo. This card este... Bine. Yeah. Cred că ăsta... Ora. Da, e 0. Nu știu ce face asta, exploziv faci. Cred că să nu merge pe ăștia. Pe... Fugim. O să fie foarte de folos dacă sunt chiar în jocul. Dar nu bătăiesc, că chiar să nu intrăm acolo. O să vedem ce face asta. Uite-te asta. Bine. Dar tot nu știu cum vezi ce face. Cred că dacă tu ești în spate și ăla vine spre tine, tu dai ăla. Dacă sunt pe atrás, îi dai așa. Mamă, stai că l-a tras la mine. Bine. Tornado.
Say goodnight, mă. Ia, cine rezistă la mine? Animație! Au! O mai rezistat! Ce bă? Cred că nu rezistă la mine la aia. Abilitatea aia n-am mai... Bun, mai avem o abilitate acolo pe care nu am încercat-o. Stai, iar un pic. Bine. Asta, explosiv pași, cât zboară. Bun. Nu cred că chiar zboară. Dă-o încolo, dar asta e ceva de novitate. Dă-o încolo cu cap. Dacă vrei să scapi de unul astfel, să ai abilitatea asta să cumperi cu 299 de Robux. Este ofertă de 400 de Robux, care nu știu cât costă, cred că vă 24 de lei sau 50, nu. Dacă vreți să vă luați oferta cu 800 de Robux, costă 50 de lei. Mă să vă luați părinții. Say good night. M-a căpat dacă nu zboară mult. Bun. Din nou. Bine. Rico Choc. Aia n-am început. Uite. Terribile tornado. Ia, nu vreau animație. Din nou animație. Easy shit-o, mi-am spart și capul. Easy. Acum, hai să mergem pe server public. 16% bateria. Avatarul meu e mini plus și puteți să-mi luați și numele, poate vă fac la prieteni. Uite aici numele. Avem 482 de Robux. Crimson. Să-mi cumpăr asta? Nu iau. Bun. Bine. Server public am sus. Bun. Hai să vedem cu server public. Trebuie să fac câteva kill-uri, că am doar 8 kill-uri, nu pricep. Said good night, a venit moartea. Nu! Slow! What the? Oricum, sunt nou, deci nu pot să abilitate.
pun la pământ. Trebuie să se spar de aici. Până la viața mea. Ok, nu chiar să-mi iertați. Ok, de la viața nu mai apare. Hai, avem Scorcher? Nu, deci e variantă beta pe care jucăm. Un fel de bus. Stăm cu tine. Pe nimeni. Trăgim. Ok, am scăpat de el. Uite, sunt singur. Să fac un pic din abilitate. Că chiar tu trebuia să fii. Tu singurul dintre toți. Trebuia să fii tu singurul. Okay. I have a surprise. I have a person. Copy. Bine. Se crede toată lumea șmecheră ca să nu mă să mă întâlnesc.
Ok. Oh, trebuie să mă dau. Să vă las. Pa, pa! Pa!